Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Pești pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Peștii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un pește. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna iunie, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, peștele dorește să știe scurt și la obiect ce-l așteaptă în luna iunie. Energia generală cu care intrați în această perioadă, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Unde este focusul și ambiția peștilor? Ia să vedem. Avem 7 de cupe. O multitudine de emoții veți avea de a face în această perioadă. Poate că unii dintre voi sunteți ușor confuzi emoțional. De ce? Se întâmplă evenimente noi, cunoașteți persoane noi, locuri, întâmplări pe care nu le așteptați și iată cum emoționalul vostru va începe să se dezvolte, să înflorească odată cu venirea verii. Veți privi mai multe situații din mai multe puncte de vedere și veți învăța despre fiecare din această situație câte ceva nou. Noutăți emoționale. Este oare un entuziasm? Poate la unii dintre voi va fi foarte mare acest entuziasm pentru că, iată, din mai multe părți vi se atrage atenția emoțională. Despre ce este vorba aici? Tot ceea ce se va întâmpla în viața voastră veți simți aici la superlativ. Ce se întâmplă cu sentimentele peștilor? De ce simțiți totul atât de elevat și pe undeva apare o ușoară confuzie? Cu ce vă confruntați în această perioadă? Regina de monede, femeia cu banul în mână. Dacă ești femeie, poate că emoțional o să ai de-a face cu niște aspecte în viața ta, dar dacă ai de-a face cu aspectele materiale, ești stăpână pe situație. Emoțiile te vor încerca. Văd aici și cele plăcute și cele un pic mai greu de suportat, dar banii sunt în mâna ta. Ce al tău e al tău în această perioadă ca femeie, ceea ce îți propui să faci din punct de vedere material vei reuși. Dacă este vorba despre un job, trebuie să ai curaj. Dacă este vorba despre o investiție, iarăși îți va da ceva de furcă această alegere, dar o vei face cu folos. Dacă ești bărbat, că mulți îmi spuneți, băi, dar la bărbatul nu ne spui nimica, numai de femei vorbești. Păi să ne cadă și cărți de bărbați și o să spunem de bărbați. Dacă ești bărbat, tu ești ușor confuz emoțional acum, că îți convine sau nu-ți convine, asta este, dar femeia trebuie să te bazezi pe ea. Energia feminină este cu picioarele pe pământ și avem 4 de spade în poziție dreaptă. Te vei concentra pe chestiunile practice, materiale, pentru că emoțional ești într-o stare de visare, se întâmplă ceva aici, noutăți emoționale. Mai vedem pe cineva care nu dorește să comunice. Pe această persoană probabil că o vei lăsa la spate și te vei gândi în drumul tău să faci lucrurile practice. Să ai de-a face cu persoanele care doresc să comunice și doresc să te ajute, iar pe cineva aici văd că ai de-a face cu o persoană care este ușor mai leneșă, care poate n-are chef și te vei ocupa tu să rezolvi toate aceste lucruri pentru că cel de lângă tine doarme. Doarme în această vară, în luna iunie, la începutul lunii iunie. Ce se întâmplă? De ce este plictisită această persoană de lângă tine? Și cine este această persoană? Nu e nimic că nu o să te afecteze. Poate emoțional, ți-am spus că o să ai așa o ușoară stare în care nu o să înțelegi atitudinea celui de lângă tine, care este foarte pasiv. Ce rămâne în urma voastră, la spatele vostru, rămâne regina de bâte, o femeie care poate a avut un rol important în viața voastră și dacă sunteți femei și dacă sunteți bărbați, această femeie este o femeie poate la locul de muncă, o rudă în viața voastră, o iubită, o amantă, iar rămâne la spatele vostru pentru că vă veți descurca fără ea. Cine este această femeie care, iată, o să-i duceți lipsa aici, dar trebuie să vă descurcați pentru că persoana aceasta poate să fie și bărbat la unii dintre voi, dar simt mai mult o energie feminină că nu mai are chef, ori este obosită,
ori poate trece printr-o ușoară boală, cine știe, i-a scăzut energia. Vă lăsați în spate și trebuie să vă concentrați voi aici, să vă descurcați singuri într-o problemă. Ce problemă vă descurcați? Dar o să vă meargă bine. Cinciul de bâte, scuzați-mă, cinciul de monede în poziție răsturnată, ca de la spatele vostru. De ce citești Camizea, cărți răsturnate? Pentru că mulți dintre voi deja cunoașteți aceste lucruri, mai aduc la cunoștință celor care nu știu și trec după metode avansate, iar cărțile răsturnate îmi permit mie să văd și mai mult în aceste cărți, deși văd foarte, foarte mult, vedem și mai mult în felul acesta. Cinciul de monedă răsturnat, alături de regina de bâte în spatele vostru, este o femeie care scapă controlul, care nu mai este atât de activă, atât de potentă, dacă este o amantă, o să fie obosită, are treburi casnice, mai poate să aibă această entuziasm pentru viață, că se ocupă ea de ceva aici. Dacă nu ești tu această femeie și dacă ești tu această femeie, nu o să mai ai chef de amor și de aventuri, o să ai chef de lucrurile practice, banii, viața, că iată trebuie să te descurci într-o situație, nu te prea ajută nimeni, dar te descurci tu, n-ai nimica. Dacă e vorba aici despre dragoste, pasiunea cade la spate, vă moare pasiunea, dragi pești, dar vă cad banii. Uite că banii sunt ai voștri, pasiunea e la spate, că acolo nu există energie, este oboseală în viața pasională a peștelui. Steaua în poziție răsturnată la spatele vostru, cu viața amoroasă nu o să stați foarte bine, peștii, nu vă mai interesează în luna iunie. Acum ce să facem? Asta este, hai, nu vă supărați. Cade pasiunea la spate, ce să facem? Vă preocupați de alte chestiuni, iar persoana de lângă voi doarme. Și emoțional sunteți ușor derutați, dar vă descurcați foarte bine, că o să aveți succes pe alte planuri. Și se îndreaptă către pești, luna iunie. Iată, 8-ul de monede, munca. Meseria, cursurile de specializare, un proiect la care lucrați și care o să vă meargă foarte bine, dacă vă concentrați pe muncă, pe școală, pe ceea ce aveți de făcut ca să obțineți materialul, banii, afacerile. Nu am să spun investiții, este mai mult vorba despre muncă aici, banul obținut prin muncă. Chiar dacă unii dintre voi este posibil să începeți ceva de jos, munca de jos, dar care vă va da o mare satisfacție mai târziu, vă preocupă foarte mult un proiect, ceva la care lucrați de început aici, pentru a vă da roade mai târziu. Dar este iarăși vorba, vă spun, cei care doriți să învățați ceva nou, meseriile, foarte, foarte mult succes veți avea în această perioadă, luna iunie, iată vara când este vacanță pentru ceilalți, examenele și învățatul pentru pești este la superlativ. Wow, 8-ul de bâte, luați examene, peștii. Lăsați dragostea la spate, puneți-vă cu burta pe carte pentru că veți reuși acolo. Văd o reușită foarte, foarte frumoasă. Mai văd o mutare, dacă este vorba de un loc de muncă. Văd o călătorie în legătură cu ceva care un proiect la care lucrați. 9 de cupe în poziție răsturnată, într-adevăr, nu aveți timp de dragoste. Și parcă, văd așa, cu toate că lucrați de unul singur la ceva, este și o ușoară agitație, este un dute vino, care și pe voi vă va obosi puțin, dar vă va aduce o anumită satisfacție mai târziu. Deci investiți energia voastră și pasiunea, dacă aveți această pasiune, pentru ceva din care să iasă bani. Da? Aia din dormitor, pasiunea din dormitor o să vină după aceea. Și asta se întâmplă cu voi, intrați în forță. Și dacă în iunie, acum cred că mai este școală, nu? Cei care sunteți cu școală aici, văd că aveți foarte mult de învățat. Mă rog, nu toată lumea care se uită acum la școală. Dacă este pe jobul vostru, iarăși se poate să învățați acolo ceva sau să fie foarte mult de lucru în luna iunie, că pe urmă luați vacanță, nu? Că vine vara. Banii, clar, banii sunt peștii pe primul loc aici. 7 de monede, iată ce frumos strângeți această grămadă de bani prin munca voastră și prin focusul și atenția voastră la detalii și energia pe care puneți la facerea banilor. Ce vă propuneți voi să faceți aici, luna iunie?
Cinciul de spade în poziție răsturnată, nu vă stă nimeni în cale, deși sunt anumite persoane care se pun împotriva voastră sau poate sunt, cine știe, mai critici, nu o să reușească să vă oprească. Munca voastră va fi răsplătită, vedem, pentru pești. Vor exista și niște conflicte, poate cu o femeie care este ușor geloasă, care poate nu are norocul vostru, dar cel care se ține de muncă și de corectitudine va reuși. Aici nu va fi ușor, te vei surmena ușor, dar ce să facem? Că nu se poate obține așa totul pe gratis. Și avem o victorie în legătură cu banii și reușiți să dați pe cineva la o parte sau să le luați pe dinainte, dar pe munca și pe meritul vostru. O luați înaintea celorlalți. Examene, joburi, mergeți, încercați, aveți acolo curaj și arătați tot ceea ce aveți mai bun pentru că veți reuși în această lună. Pe bani reușiți aici și pe meserie și pe școală. Sau se poate manifesta această energie și în alte domenii din viața voastră. Poate v-ați propus să faceți ceva în casă. Aveți niște bani de strâns pentru a achiziționa un obiect. Văd pe lângă casă, iarăși, niște chestiuni pe care trebuie să le faceți. Și reușiți să le faceți, deși cineva parcă se împotrivește ușor, poate nu e de acord, dar până la urmă iese bine. În temerile voastre, avem doiul de cupe, dragostea este în temerile voastre, asta este peștii, luna iunie, vă merge bine la bani, pe afaceri, pe învățătură, dar dragostea, aici aveți o nesiguranță. Am spus că pasiunea voastră o dați ușor la spate în luna iunie, nu nimic, mergeți pe bani acolo, că oamenii mai vin și spun, vai, dar ce-mi zici, dragă, de bani? Că eu nu vreau bani. Și eu nu vreau bani, eu vreau iubire, zice omul. Lasă-mă să vrei banii. Tu te și vrea banii, că pe urmă când n-ai bani, o să plângi după bani. Spui așa universului în luna asta, să vină banii, dăm universule banii, lasă că vine și iubirea după aia. Nu negați, oameni buni. Universul vă dă, dar nu vă bagă în trai său. Cereți banii și afacerea și jobul și școala luna asta ca să vină la voi. Pajul de spade în poziție răsturnată, cineva în iubire nu comunică, persoana ta de interes, la care te gândești emoțional, n-are chef, e obosit, nu răspunde, întors pe dos, în comunicare și avem luna, cineva care stă ascuns, lucruri ascunse iarăși de care vă temeți în iubire, dragoste, dar nu este ceva grav, o să treacă, las că vine vara și o să scăpați de munca asta asiduă pe care o duceți acum. Hai să vedem cum va fi abordarea conștientă pentru pești. Luna iunie, decizia pe care o veți lua. 6 de cupe. Deși lăsați la spate iubirea, atașamentele emoționale nu dispar. Parcă spuneți așa, acum sunt ușor bulversat, am ceva de făcut aici, foarte, foarte important. Lăsați-mă în pace, zice peștele. Nu uit de iubire și de toate chestiile astea, dar o dau ușor la spate, că am ceva important de rezolvat, care veți rezolva dacă puneți energie acolo, după care se poate să vă întoarceți la iubire. Vedem 6 de cupe, care rămâne atașat emoțional de o iubire care a rămas așa, în umbră, deocamdată. Va reveni iubirea. Luați pauză, iată, vă revine și pasiunea. Vedeți, dacă stați până mai la sfârșitul tălmăcirii, că totul se termină cu bine, avem aici cavalerul de bâte, care se ridică iarăși cu pasiune, după ce are ceva de rezolvat. Da? Deci luna asta ce vă propune să faceți, ocupați-vă, pentru că la sfârșitul lunii sau după luna iunie vă va reveni dragostea, pasiunea, aventura, vrăjelile, cum se mai spune, vor veni la sfârșitul lunii sau după ce vă rezolvați această problemă. Cu cât mai repede aveți această reușită care nu ține de dragoste, cu atât mai repede o să vă întoarceți la dragoste. Și avem doiul de spade în poziție dreaptă, aveți ușor o inimă îndoită în ceea ce privește chestiunile emoționale, dar nu renunțați la iubire totuși, o puneți așa deoparte și vă gândiți în interiorul vostru, țineți ceva în inima voastră, o pasiune, o chestiune la care o să spuneți, stai puțin să mă liniștesc și după aceea văd că veți face o acțiune în privința aceea. Deci pentru voi dragostea e pe pauză, banii sunt în vervă în această perioadă. Haideți să vedem ce ne spun și celelalte cărți
din tălmăcirea metafizică pentru pești, dragii mei. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să vă abonați canalului Camizea 1001 de tălmăciri, pentru că în felul acesta mă ajutați pe mine să vin aici în fața voastră gratis pentru voi în fiecare lună. Dacă întârzi câteva zile cu citirile, primesc mesaje. N-ai făcut, unde sunt, de ce nu vin? Păi, mai are omul o problemă, mai obosește, mai muncești. Eu trebuie să mă duc să muncesc, oameni buni, în altă parte ca să fac bani, să pot să vin aici pentru voi gratis. De aceea vă implor, abonați-vă, lăsați un comentariu, dați un like de apreciere. Dacă doriți citiri personale, mă puteți găsi, mă întrebați cum să dați de mine. Este linkul de Messenger al meu direct aici de desubt în descrierea videoclipului. Numai acolo să apăsați ca să ajungeți la mine. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele. Vă spun de acum, apăsați pe linkul meu ca să fiu eu personal acolo. Ofer citiri foarte detaliate cu durată până la 2 ore, față în față, pe Zoom, pe Messenger, unde vreți, dar locurile sunt foarte, foarte limitate. Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Și omul spune, sunt la mâna destinului. Dacă eram eu creatorul, îmi cream o viață mai bună, că nu eram fraier să pun atâtea dificultăți în viața mea. Ce se întâmplă acum, energiile curente, despre care n-am să vorbesc foarte mult, trebuie să vă atrag atenția în anumite chestiuni. Datorită câmpului electromagnetic care este foarte încărcat cu energie, foarte, foarte ușor trecem de la viața noastră de rutină, de zi cu zi, la ceea ce facem noi, concentrarea noastră pe acest pământ și trecem în a 5-a dimensiune. Foarte, foarte ușor să face trecerea și în a 5-a dimensiune pentru că nu știm ce să facem acolo, rămânem blocați. Și oamenii vin și spun, am în interiorul meu o iubire care o port cu mine, o conexiune emoțională cu cineva, nu pot să scap, sunt prins la această chestie, dom'le, ce să fac, dom'le, să scap, dom'le, de aceste lucruri. Dacă te gândești insistând la cineva, dacă nu poți să uiți pe o persoană pe care ai cunoscut-o, te obsedează anumite lucruri, ești legat de un telefon în care te duci tot timpul și cauți mesaje în media socială și trăiești în această dimensiune care atunci când vii cu picioarele pe pământ vezi că nu este reală, te afli în dimensiunea 5-a, care este o dimensiune fictivă, se pot întâmpla lucruri mărețe acolo, dar nu avem pregătirea necesară noi ca și oameni pe acest pământ, că sunt mulți șmecheri acum, eu sunt în a 5-a dimensiune, sunt în 5D, ești pe acolo și este foarte periculos ce se întâmplă acolo, pentru că, iată, foarte mulți oameni rămân atașați până la obsesie de anumite lucruri. Poate că nu ești tu cel care te uiți astăzi aici, dar trebuie să ai în vedere, pentru că foarte ușor te trage această dimensiune și nu poți trăi fără această hrană. Este ca o hrană energetică care îți vine de undeva și când vii cu picioarele pe pământ nu vezi aceste lucruri și spui, voi, ce se întâmplă cu mine? Sau mai sunt acum chestii care se spun peste tot în media socială, gata, vin aici, meditează, îți creezi viața ta așa cum dorești și totul se va întâmpla ca în visul tău. Și nu se întâmplă. Și întreb ce este, dom'le, care-i treaba aici? Hai să vedem. Pentru ca tu să poți manifesta viața ta și te bucuri de realitatea în care trăiești, trebuie să fii cu picioarele pe pământ. Mentalul trebuie să fie de acord cu emoționalul și va rezulta o acțiune corectă de care te vei bucura și un succes. Dacă mentalul și emoționalul nu sunt pe aceeași direcție, vei face o acțiune corectă și atunci, dar vei avea o dificultate, pentru că nicio acțiune nu este greșită. De acolo vei învăța ceva. Ca ție să-ți fie mai ușor să te bucuri mai mult de viață, trebuie să existe o corelație între ceea ce gândim, ceea ce simțim și ceea ce vedem în jurul nostru, lucrurile palpabile. Coborâți cu picioarele pe pământ, vă spune Camizea, cât mai curând ca să puteți să trăiți această viață și să ieșiți de acolo din a 5-a dimensiune unde sunteți foarte, foarte mulți dintre voi blocați. Poate că nu ești tu cel care te uiți, dar știi despre ce vorbesc. Haideți să vedem ce ne spune mintea superioară. Da, există o minte superioară care are legătură cu a 5-a dimensiune, însă această minte superioară este acolo să ne ghideze. Da? Ce ne spune mintea superioară? Ia să vedem. Mentalul tău de om. Unde este mentalul tău? Rătăcește prin a 5-a dimensiune sau este pe pământ? Avem pentru tine cel care este agățat. O sămânță agățată care trebuie să cadă.
Ai o idee, ți se spune. Mintea superioară știe, vede că ai un vis, dar această sămânță trebuie plantată. A rămâne la stadiu de vis, când noi creăm realitate, doresc o iubire, doresc un job, doresc bani, doresc ceva să mi se întâmple, da? Și formez acest vis în mentalul meu, mă duc și meditez și fac tot felul de ritualuri și afirmații și tot ce se întâmplă. Iar visul ăsta rămâne la stadiu de vis și mă obsedează acest lucru și nu mai am energie pe pământ. Ce trebuie să fac este să iau această idee, această dorință și măcar un lucru, o acțiune să fac în acest sens. Care este acțiunea pe care tu o faci? Dacă îți cauți o iubire, care este acțiunea pe care o faci? Păi n-am iubire. Mă uit pe internet. Mă gândesc la fosta iubire, mă gândesc la cine știe pe cine am cunoscut pe nu știu unde. Ce trebuie să faci aici? Trebuie să faci o acțiune. Eu astăzi fac o acțiune ca să-mi găsesc iubirea. Ce faci? Te tunzi, îți schimbi freza, faci o îmbunătățire în aspectul fizic, mergi undeva într-un loc public, trebuie să faci ceva. Gândul singur nu ajută. Acțiunea trebuie să însoțească întotdeauna visul nostru. Dacă nu poți face o acțiune și totul rămâne la această idee care stă în subconștientul tău, înseamnă că ceva nu merge. Visul nostru, ideea noastră trebuie să se manifeste în tridimensional în viața noastră pe pământ. Aveți sămânța care trebuie să cadă. Ideea există, dar nu faceți nimic pentru a aduce la realitate. Ia să vedem ce trebuie să faceți aici. Mentalul vostru, dragostea. Peștele are o dorință de dragoste, există o sămânță foarte profund, pe care o aveți și în inimă și în creier și peste tot, în toată ființa voastră. Există această sămânță. Din care, deci este atât de frumoasă această dorință de dragoste a peștelui. Nu veniți aici să-mi spuneți nu știu ce despre pești, pentru că asta este tălmăcirea peștilor. Mai văzut că se fac comentarii, văd comentariile voastre cu insulte asupra anumitor zodii. Ăștia sunt așa și așa și așa. Dacă tu ai cunoscut pe cineva care este așa, nu înseamnă că sunt toți așa, bineînțeles. În inima și în mintea peștelui este o mare dorință de iubire. Acolo sunteți captivi în mintea voastră, dragostea. Nu știți ce să faceți cu această sămânță, ia să vedem. Vă stresează foarte mult, deci puneți foarte mult stres, pentru că parcă nu depinde de voi această iubire pe care vă doriți foarte mult. Dar o sămânță care există în noi, această dorință de iubire, nu trebuie neapărat să se manifeste într-un anumit sens. Un partener și o de amor sau un partener de viață, ca să poți face o acțiune, să plantezi această sămânță, să nu te mai streseze, fă această acțiune acolo unde poți, da? Dacă nu ai cui să oferi dragostea sau dacă nimeni nu te iubește, fă această acțiune față de o plantă, față de un animal, față de un om necunoscut, că tu te stresezi foarte mult, văd, în mentalul tău și nu știi ce să faci cu această sămânță de iubire. Este în tine sămânța de iubire, iar inima ta creează această senzație de dragoste pe care nu ai cu cine să o împărtășești. Probabil că chiar dacă ești căsătorit, chiar dacă ești într-o relație, te simți uneori singur și inutil. Poate, iată această sămânță care este în mentalul vostru, în a cincea dimensiune, acolo unde creăm realitate și ea trebuie plantată, este și în inima voastră, dar este atât de mare această iubire. Iar voi aici, în mentalul vostru de zi cu zi, vă stresați pentru că nu știți cum să faceți, să plantați această sămânță. Nu trebuie să faceți nimic, trebuie să începeți să vă exprimați emoțiile de dragoste. Să permiteți să iasă, să se exprime, să iasă din voi față de ceea ce puteți. Așa cum am spus, o pasiune, un animal, o floare, o plantă, o persoană, bineînțeles, dacă aveți față de cine. Și aceea este acțiunea pe care trebuie să o faceți. În legătură cu iubirea, dacă vă stresează ceva anume sau vă este teamă a vă exprima anumite sentimente, exprimați-vă sentimentele față de cine sau ce puteți. Inima peștelui. Ce spune inima? Că mentalul spune că vreau dragoste și nu știu cum să fac, mă stresez. Inima spune aceeași carte ne cade, 7 de cupe, care ne căzuse și în tălmăcirea generală. Aici la început, la fel, spune ești ușor confuz emoțional. Este o bulversare care cade așa peste tine emoțională. Ești foarte sensibil, foarte, foarte afectat emoțional și de aceea pornești cu acest stres mental, potolește-te, spune aici inima,
Pentru că în viața peștelui întotdeauna sunt foarte multe emoții. Și este foarte greu uneori să te confrunți cu aceste emoții și uneori te dărâmă, ne arată inima peștelui. Să vedem, nu este o emoție, este o multitudine. De aceea ți este dificil uneori. Exprimă-ți măcar o emoție de dragoste și cade soarele. În această vară, căldură, lumină, trebuie să aduci peste toate aceste emoții. Când ești bulversat emoțional, din inima ta oferă iubirea acelui lucru. Te supără cineva, nu-ți răspunde, te ignoră, te jignește, cine știe ce se întâmplă, oferă iubirea acelui lucru. Dacă asta mi se întâmplă, nu nimic, nu înseamnă că trebuie să mă afecteze. Eu sunt lumină, eu sunt căldură. Asta trebuie să spună peștele. Mai văd aici, parcă simt așa, să vă faceți suc de portocale ceva. Văd un pahar și văd soarele care e ca o portocală. Suc de portocale văd. Și mâncați semințe. Așa mi-a venit să vă spun, să mâncați semințe. Semințe care pot să fie de floarea soarelui, de susan, de ce semințe vreți. Da, inima vă cade peste inimă, ce să mai... Aveți de-a face cu persoane negative, care prin negativitatea lor vă bulversează emoțional. Aveți aici voi al treilea ochi, uite, așa e mintea voastră. Ce spune peștele? Vai de mine, celălalt este sensibil peștele, mi-a spus, mi-a făcut, mi-a nu știu ce și vă dărâmă, vă stresează. Luați voi această sămânță de iubire din inima voastră și scoateți în afară sentimentele voastre și oferiți-le celor din jur ca ele să crească. Să vedeți voi când o să vină cineva cu o jignire, cu o atitudine negativă, cum o să vă uitați la aceste persoane și veți avea deja exercițiu. Și veți scoate din inima voastră, în loc să băgați acolo stresul, veți scoate o iubire pe care o veți trimite către această persoană și veți anihila toată energia negativă. Inima voastră și mentalul vostru anihilează energia negativă la pești. Ia să vedeți ce frumos, uitați-vă aceste emoții care vă bulversează, care cad peste voi pur și simplu, câteodată în inima voastră vine soarele. Inima voastră aici este, pe soare, căldură, bucurie, iubire și aveți inima peste soare, ce frumos, ia uitați-vă, această parte întunecată a inimii, care este în partea opusă, sunt persoanele cu care aveți de-a face, cum cade soarele peste acest întuneric. Soarele vine în inima voastră, deci este la voi și mentalul și inima sunt pline de iubire, sunteți foarte afectați de către persoanele cu care aveți de-a face. Renunțați a mai lăsa pe alții să vă creeze o energie negativă. Exprimați-vă energia pozitivă atunci când puteți, unde puteți, față de cine puteți și la ce oră puteți să faceți această acțiune. Ies pe stradă astăzi și am să fac o acțiune de dragoste față de cineva. Sau am să spun o vorbă frumoasă cuiva astăzi la locul de muncă. Sau am să ajut un animal, sau un copil, sau un bătrân. Trebuie să faceți gândul, inima și acțiunea. Persoanele de lângă voi sunt agitați în perioada asta, nu așa rău, dar nu vă satisfac emoțional. Și atunci trebuie să nașteți voi această satisfacție. Să vedeți cum se vor schimba lucrurile. Haideți să vedem ce ne spun ghizii spirituali. Regina de bâteți, va reveni pasiunea. Ești o persoană pasională. Dacă ești bărbat, îți dorești o femeie pasională. Dacă ești femeie, exprimă-ți pasiunea. Pentru că ai de-a face cu persoane care poate nu sunt pe aceeași lungime de undă cu tine, din punct de vedere pasional. Spre sfârșitul lunii va fi mai bine, spre sfârșitul lunii vedem. Te preocupă banii, pune această pasiune în crearea banilor. Păi, de ce scad banii? Eu ce să-ți mai spun? Scad banii aceștia care ți-au căzut în toată tălmăcirea pentru luna iunie. Pune pasiunea ta ca să-ți conduci viața, să-ți asiguri un trai de viață abundent, munca, văd aici, dar multă creativitate ai, spun ghizii spirituali. Și dacă nu poți să te exprimi în dormitor cu amantul sau iubitul, exprimă-ți-o la făcutul banilor. Și mai vedem aici un conflict peste care vei trece. Este un conflict iarăși care trebuie să-l ignori în această perioadă. Persoanele care vin, așa cum ți-am zis, că vin cu energie negativă, trebuie tu să te concentrezi pe ceea ce îți merge bine și să nu dai atenție acestor lucruri, pentru că această energie să scadă din intensitate și că în viitorul tău, probabil, bineînțeles că nu scăpăm niciodată de negativitate, dar în viitorul tău să nu te mai afecteze. Vedem că nu te afectează foarte mult, însă ești foarte sensibil, peștele, foarte creativ, foarte potent material. În dragoste, acolo te atacă orice
Trebuie să faci o schimbare tu aici de energie, dar în general ești ok, ești stăpân pe situație. Ghizul spiritual ne arată un pește care își va regăsi pasiunea, ne arată că această pasiune se poate folosi foarte, foarte creativ în ceea ce privește banii, afacerile, învățământul și va trebui să ignori un conflict. Pe energia ta, poate că uneori îți spune așa, mamă, să vezi ce le fac, să vezi ce le spun, lasă, nu le spune, nu hrăni energiile negative, pentru că ai nevoie de această energie ca să faci ceva cu ea în această perioadă și care veți folosi energia voastră, pasiunea voastră, ceea ce vă place, talentul vostru, veți avea un mare succes acolo. Iar cu iubirea, veți descurca și cu iubirea, bineînțeles că vrem lucrurile să vină pe tavă, veți descurca și cu iubirea. Spre sfârșitul lunii revine iubirea pentru pești. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!